probabil că și voi știți, generațiile 2020, 2021, 22 și 23 vin cu evacuarea finală de dimensiuni considerabile și oarecum pot să zic că mie personal îmi pare rău pentru că au renunțat la varianta micuță care se găsea de pe 2017 până în 2019 și chiar în 2016. Teoretic ar fi niște lucruri pozitive prin prezența dimensiunii atât de mari. Cel puțin cei de la KTM susțin lucrul acesta. Mulți dintre voi știu, deja ați schimbat-o, ați pus ori Krapovic, ori FMF. La fel când discutăm și de rezonatorul față. Varianta originală, din păcate, se îndoaie foarte repede, deși striațiile ar trebui să împiedice lucrul acesta, iar când vine vorba de a îndrepta rezonatorul, indiferent că folosim presiune de apă sau aer sau foc, rezonatorul se deformează destul de puternic și multă muncă cu el. Unde vreau să ajung este la aceste îndoituri și lovituri care pe mine personal, estetic, mă deranjează destul de tare. Eu, probabil că mulți dintre voi știți, folosesc de ceva vreme o folie și un sticker de la partener, dar și lucrul acesta nu pot să zic că împiedică loviturile foarte puternice să își lase amprenta pe evacuarea finală. În consecință, după o perioadă lungă de timp, cei de la Omega împreună cu Tecmo, firma care mai de mult am prezentat-o ca având cele mai calitative protecții de rezonator și de carbon în general pentru motocicletă, sunt aproape un set complet pentru toată motocicleta. Împreună cu ei, cei de la Omega au creat o protecție pentru evacuarea finală care arată incredibil, de-a dreptul superb. Finisajele și marginile acestei protecții sunt foarte bine realizate. Se vede că au lucrat împreună cu cei de la Tecmo, care, cum spuneam și data trecută, nu am văzut încă o protecție mai bine realizată, să se așeze mai perfect pe produse. Ca și greutate, folosim același cântar de la Tefal. Avem 156 de grame. Deci, aș putea zice nesemnificativ. Din păcate, prețul o face să se încadreze în lista mofturilor, adică nu în lista componentelor absolut necesare și pentru că nu vreau să lungesc foarte mult discuții despre această protecție care este super ușoară. Montajul îl realizăm pe o motocicletă 6 Days 2020. Primul lucru, un crichet, un prelungitor și o tubulară de 8. Desfacem evacuarea finală. După demontarea evacuării finale, mai avem nevoie să desfacem două șuruburi. Șurubul acesta din partea cel mai de jos, din partea din față și cel de dedesubt. Un lucru care personal mi-a plăcut, în partea din spate avem niște bucșe imprimate destul de fine înăuntru în această protecție, în materialul de carbon. Un lucru care probabil alți producători optau pentru niște șaibe care să le adăugăm la șuruburi. În schimb, aici avem atât pe partea din spate cât și față niște bucșe faine, deci bravo. În spate, cum probabil deja ați observat, avem 3 benzi de cauciuc de aproximativ 1,5 mm, niște benzi subțiri, care cu siguranță au rolul de a păstra o distanță între protecție și evacuarea finală, deși ea, din propria experiență, în rare cazuri se încălzește. Un lucru care probabil ar trebui să-l menționez este faptul că această distanță poate să creeze și efectul de calorifer pentru a degaja temperatura afară, așa cum protecția de la ambreiaj a celor de la Extreme Parts o face. Evacuarea arată incredibil. Să vă spun sincer, îmi place enorm de mult, dar realizez că nu va fi în felul acesta pentru totdeauna, pentru că rolul acestei protecții este de fapt de a
se sacrifica ea în locul aluminiului de pe evacuare, în acest fel protejând foarte bine aluminiu și nu apar niciun fel de lovituri sau zgârieturi. Protecția o găsiți disponibilă la nordicamoto.ro, iar folosind voucherul Transilvania Enduro aveți un discount de 10% pentru orice comandă, exceptând anvelope.